Cântecul este glasul, iar mărțișorul este inima. Firul alb și roșu se împletește asemenea notelor muzicale, spunând povestea neamului nostru, o poveste de dor, de iubire și de multă speranță. Elevilor iscusiți de la Centrul de Creație a Copiilor și Adolescenților le-au reușit să unească ambele fire într-un gest de recunoștință, într-o promisiune sfântă. Молдове есть добрый знак весны, мертвешор, как нити света и мечты. Он узор любви к тебе, к нашей любимой стране. Moldova mea, tu ești cer senin, tu ești leagăn de flori, cer senin fără nori, tu ești lăcașul meu sfânt pe pământ.